Salutare tuturor, numele meu este Mr. Foxer și astăzi o să-ți arăt cum să faci TNT la infinit. Pentru asta o să ai nevoie de un TNT și este de pe survival în primul rând. Eu o să scriu game mode 0 și să mă dau pe survival, sunt deja pe survival. O să iau o vagonetă și o să iau un TNT. O să-l pun, după care o să transform această vagonetă și acest TNT într-o vagonetă cu TNT. O să pun după aia un rail și o să pun vagoneta cu TNT și un turnăcop deasupra. O să... ce o să stric acest rail, o să-l stric și o să-l iau la mine. O să prind TNT-ul și după cum vedeți, nu trebuia să mor. Să mă întorc. Unde a fost locul? Aici a fost locul. Nu, aici. Stați să mă dau pe game mode, să zbor și să găsesc locul. Dar ce am făcut mai multe încercări. Aici a fost locul. După cum vedeți, sunt aici niște locuri care le avut în inventar, dar TNT-ul și vagoneta au rămas și pot să vă demonstrez încă o dată că aceasta... Să-mi iau crafting table, Da, crafting table și o să vă demonstrez că ce am făcut a fost într-adevăr real și că nu am făcut ceva glumă. După cum vedeți, să distrugem masa, împingem această vagonetă și o vom buhni. Îi dăm foc, a buhnit. După cum vedeți, eu am vagonete, deoarece sunt să zicem, creativ. Dar lucrurile au rămas pe jos și da, este o metodă foarte bună de a face diamant, de a face TNT infinit și de a buhni foarte multe lucruri sau chiar casa vecinilor. Cu voi a fost Mr. Foxer și noi ne revedem în episodul următor. Piggy, zipa, Piggy, zipa, Piggy, zipa, Piggy mori, Piggy nu are, Piggy rău. Ciao.